Și atunci trebuie mereu să stai, să fii atent, să nu fii păcălit, să nu le dai ocazia să te păcălească. Prieten nu-ți faci, pentru că un prieten să-ți faci un lucru mare, dar aici e foarte greu. E greu, e greu. Viața de aici este foarte dură. E vorba din partea domnului director să ni se facă un penitenciar, un atelier în penitenciar, dar să nu mai vorbe. Ai vrea asta, nu? Da, aș vrea să muncesc, să-mi ocup timpul, să nu mai stau în cameră. Pur și simplu stau, mă uit la televizor, sunt multe emisiuni la care îmi vine să spar televizorul. Când văd câtă, nu știu, nu indiferență, câtă prostie la anumite emisiuni, pur și simplu opresc televizorul.